O blondă, într-un avion, stă lângă un avocat. La un moment dat, avocatul îi spune: "Hai să jucăm un joc. Eu îți pun o întrebare și dacă nu știi răspunsul, îți dau $5. Apoi îmi pui și tu o întrebare și dacă nu știu, eu îți dau $50. De acord, zice blonda, iar avocatul o întreabă: care e distanța de la Pământ la Lună? Blonda nu știe și îi dă cei $5. Vine și rândul blondei să întrebe: ce urcă muntele în 3 picioare și îl coboară în 4 picioare? Stă avocatul, se gândește, își stoarce creierii, da nimic. Îi dă blondei cei $50. Când se coboare din avion, avocatul o întreabă curios: până la urmă, care era răspunsul la întrebarea ta? Blonda zâmbește și îi întinde o hârtie de $5.